Hai ce găină supărată. Aici avem paiele luate. Nu o să folosim tot mormanul ăsta, bineînțeles, dar cred că jumate din el îl folosim. Bineînțeles că pe ei și-au făcut galerii pisoii noștri. Au săpat, au scurmat, s-au jucat. Deci, asta mai e task-ul pentru astăzi. Să ajungem să și mulțim grădina asta din față. Într-o găleată de apă punem o măsură de... O măsură sau pun un pic mai mult? O măsură și un pic de tricoderma. O măsură aproape 2. De tricoderma noi avem varianta asta. Așa. Amestecăm cu un băț sau cu mâna. Să-mi audă stratul cu para de la furtun. Udăm stratul integral, apoi stropim cu tricoderma și apoi acoperim cu paie. Da, prinț! Prințesa, prințesa! Prințesa, prințesa! Prințesa, prințesa! Ce e aici? Tricoderma asta miroase ca bacteriile alea pentru fosa ecologică. Cine are și folosește știe despre ce vorbesc. Adică nu miroase nimic îngrășământ chimic, e o ciupercă. Sunt mai multe variante de tricoderma din ce am înțeles. Sincer, habar n-am ce variantă e asta pe care o avem noi. Dar am folosit-o anul trecut ca și protecție împotriva manei și a funcționat până la un punct. Că n-a fost atât de dificilă vremea anul trecut și atât de prielnică pentru toate bolile plantelor, încât înspre toamnă s-au mănat și la noi toate legumele, toate plantele. Dar eu cred că o protecție importantă a fost dată de stropirea cu acest produs. Cu acest produs pe care intenționăm să-l comandăm încă o dată. Am luat de 1 kilogram, am folosit și pentru răsaduri la înrădăcinare și am folosit și ca îngrășământ, stropit și pământul, stropită și planta. No. Acum îl pun în stropitor și o să stropesc acolo unde sora mea udă cu spor, cu para, cu furtunul. Am oprit sistemul de picurare. Și pentru că e foarte cald afară, zicem că facem câte un strat. Mai întâi sora mea udă stratul ăsta, eu vin și stropesc cu tricoderma și apoi venim și mulțim. Trecem la următorul strat și tot așa. Aici o fântână arteziană de la furtunul ăsta pe care l-a legat sora mea cu această clemă. N-am vrut să strângă prea tare, să nu stricăm splitterul. Până luăm încă un sistem din asta click-clack. Luăm accesoriile, conectorii aia pentru furtuni. Quick Connect sau cum se cheamă. Atâtea denumiri.
Am stropit primul strat cu tricoderma, urmează să presărăm coși de ou măcinate. Și apoi să mulțim acest prim strat. Și apoi repetăm la operațiunea la restul de straturi. Tricoderma e tot o ciupercă, dar e o ciupercă benefică pentru plante, pentru pământ, unde se așează tricoderma, anihilează restul de ciuperci care pot fi dăunătoare, cum e și ciuperca care cauzează mana plantelor. Deci, teoretic, atâta vreme cât ai stropit cu tricoderma, ea înlocuiește orice alți fungi, ciuperci. De asta noi am ales să stropim integral cu tricoderma atât pământul cât și plantele, cât și marginea stratului. Iar acum așezăm paie. Bine, mai întâi presar coși de ou pe marginea stratului, sperând că ținem astfel melcii la o parte. Avem de toate. Am întins un chenar din coși de ou și acum punem paie. Sora mea a pus protecție pentru țelină, pentru că e foarte mică, să o vedem când mulcim. Cam așa arată. Nu avem suficiente coji acum pentru restul straturilor, dar mai adunăm și adăugăm după asta. Primul strat este gata. Am mulcit. Acum să mi-a început să ude stratul al doilea.
Am terminat și stratul al 3-lea. De mulcit, de stropit, de udat, de stropit cu tricoderma. M-a stropit arteziana. Am mulcit și acest strat. Udă Sister acum în al 4-lea. Terminăm astăzi de aranjat această grădină. Pac, țac. Am pus mulci într-un strat mult mai gros față de anul trecut. Poate de data asta buruiana nu o să mai apară așa rapid. Și sperăm ca de desubt furtunile astea de picurare să funcționeze perfect. Gata, am terminat. Am acoperit toate straturile. Am mulcit, stropit cu tricoderma, am udat, s-a făcut seară. De acum încolo o să se facă foarte mari, o să crească fericite și o să producă mult. Cât ne-a luat, măi, Sister? 4 ore, 5. 5 straturi, 5 ore.